Vladimir Putin are multe probleme. Războiul său din Ucraina durează mult mai mult decât ar fi crezut. Aproape întregul Occident s-a întors împotriva lui. Și, să fim sinceri, este deja atât de bătrân încât va fi plecat de mult înainte ca Ucraina să cadă vreodată. Dar nu s-ar fi așteptat niciodată ca Franța să devină o problemă atât de mare cum tocmai a devenit, și asta fără să tragă niciun foc. Franța a lovit Rusia într-un punct sensibil și a devenit peste noapte cea mai mare problemă a lui Putin, sau mai bine zis, mai multe probleme. Franța a lovit puternic Rusia de 2 ori în ultima vreme. A doua lovitură este deosebit de importantă, deoarece ajută urgent Ucraina. Vei afla mai multe despre asta dacă rămâi cu noi. În ceea ce privește prima lovitură, Franța tocmai a preluat controlul asupra unuia dintre numeroasele petroliere din flota fantomă care ajută Rusia să-și expedieze ilegal petrolul în întreaga lume. Pe 2 ianuarie, BBC News a relatat că Franța a confiscat în Marea Mediterană un presupus petrolier rusesc din flota fantomă. Grinciul promis de noi nu este Jim Carrey deghizat și a fost confiscat din cauza sancțiunilor internaționale și a suspiciunii de pavilion fals, potrivit președintelui francez Macron. Echipajul petrolierului s-a simțit probabil ca și cum li s-ar fi furat Crăciunul când marina franceză a sosit după abordaj. Marina a efectuat o percheziție amănunțită, care a determinat autoritățile maritime ale țării să concluzioneze că marina confirmase dubiile. Legalitatea pavilionului înseamnă că nava rusă naviga sub pavilion străin, un truc obișnuit al flotei fantomă pentru a nu trezi suspiciuni. După confiscare, Macron s-a adresat pe X cu un mesaj aparent îndreptat către Putin. Nu vom tolera nicio încălcare, a declarat Macron, explicând măsurile marinei franceze. Operațiunea a avut loc în Marea Mediterană cu sprijinul mai multor aliați și a fost în conformitate cu Convenția Națiunilor Unite asupra dreptului mării. A fost inițiată o anchetă judiciară, iar nava a fost redirecționată. Macron a adăugat că referirea la aliați este un indiciu că Franța nu a acționat singură. În dimineața zilei de 2 ianuarie, a primit ajutor de la un aliat important, Regatul Unit. O navă de patrulare a Royal Navy urmărea deja petrolierul flotei fantomă cu mult timp înainte ca marina franceză să intervină, potrivit LBC. Trustul Media relatează că ministrul apărării, John Healey, a anunțat că Regatul Unit a sprijinit Franța în urmărire. Deoarece Grinch naviga prin strâmtoarea Gibraltar, acest lucru are sens. Este o cale navigabilă îngustă între sudul Spaniei și nordul Africii. Oferă o rută de tranzit sigură pentru navele care călătoresc între Oceanul Atlantic și Marea Mediterană. Grinch a intrat în Marea Mediterană și a fost reținută acolo de autoritățile franceze. Grinch a fost o țintă deoarece a fost sancționată de Regatul Unit, Uniunea Europeană și Statele Unite ale Americii. Toate 3 au acuzat-o că aparține flotei fantomă care, în ciuda sancțiunilor, continuă să aducă bani din petrol în Rusia. LBC adaugă că investigațiile ulterioare au arătat că nava provenea din Murmansk, Rusia. Destinația sa a rămas neclară, deoarece a fost interceptată între Spania și Maroc. Regatul Unit este implicat pentru a doua oară în câteva săptămâni în confiscarea unui petrolier din flota fantomă. La începutul lunii ianuarie, Statele Unite ale Americii au vizat 2 nave. Una naviga în Caraibe, iar cealaltă în Atlanticul de Nord. Se suspectează că transportau petrol între Rusia și Venezuela. Una dintre aceste nave, care acum se numește Marinera, dar anterior se numea Bella One, a fost urmărită de forțele armate ale Statelor Unite pe sute de mile pe mare. După o primă tentativă de confiscare, Statele Unite ale Americii au interceptat nava care naviga sub pavilionul Guianei între Scoția și Islanda. Regatul Unit a oferit sprijin, potrivit Sky News, a pus la dispoziția urmăritorilor americani mai multe baze, precum și nava Royal Fleet Auxiliary Tiderace, folosită de obicei pentru realimentare. Sprijin suplimentar a venit sub forma cel puțin unui avion al Royal Air Force, care a asigurat supravegherea aeriană pentru a se asigura că Statele Unite rămân pe cursul corect. Regatul Unit a fost aparent ocupat cu flota fantomă și a jucat un rol de sprijin în ambele cazuri. Rusia
și-a creat flota fantomă pentru a ocoli sancțiunile impuse de Occident de la invazia lui Putin în Ucraina. The Guardian oferă un rezumat util despre ce este această flotă. Ea constă din sute de petroliere nereglementate și vechi pe care Rusia le-a cumpărat din toată lumea și care navighează adesea într-o stare proastă. Acest lucru ar fi ilegal dacă ar fi controlate cu adevărat. Aceste nave transportă petrol rusesc în India, China, Venezuela și alte țări dispuse să cumpere petrolul sancționat al lui Putin cu reduceri mari. Această flotă este uriașă. The Guardian spune că flota fantomă a Rusiei are 1000 de nave, 420 și 3 de petroliere, dintre care 920 și 1 sunt sancționate de cel puțin una dintre cele 3 organizații menționate anterior. Aceste cifre nu sunt definitive, potrivit Lloyd's List Intelligence. Flota fantomă este probabil mai mare decât se presupune. Problema cu o colecție secretă de nave este că nu știi niciodată exact câte nave aparțin flotei. Pentru Rusia, confiscarea unui petrolier al flotei fantomă de către Franța nu este o lovitură grea. Petrolierul confiscat nu mai navighează, dar altele îl pot înlocui. Putin a cheltuit miliarde de dolari până în mai 2025 pentru construirea acestei flote, potrivit revistei ucrainene de transport maritim și din motive întemeiate. Mult mai importantă decât confiscarea navei Grinch este mesajul pe care eliminarea navei de pe valuri îl transmite Rusiei. Franța urmărește situația. De asemenea, Regatul Unit și Statele Unite ale Americii au luat măsuri recente pentru a limita activitățile flotei fantomă. O flotă care acționa anterior cu impunitate este acum monitorizată mai strict, o privire atentă comportă riscuri. Putin va continua să folosească navele flotei fantomă pentru livrare și preluare. Trebuie să o facă. Petrolul rămâne o sursă centrală de venit pentru Rusia, chiar dacă trebuie vândut cu reducere. Cu deficitul său bugetar ridicat, lipsa accesului la credite internaționale și rezervele valutare înghețate, Rusia are nevoie de acces la cât mai multe surse de venit posibil, iar petrolul este una dintre cele mai mari. Dar acum Putin știe că țările care aplică sancțiuni privesc. Orice navă a flotei fantomă poate fi reținută oricând, în special la călătoriile în apele europene sau americane. Punctul nostru de vedere este simplu. Franța a confiscat astăzi o navă. Mâine, Franța ar putea lansa, poate împreună cu aliații săi, o campanie mai țintită pentru a elimina cât mai mult posibil din flota fantomă. Dacă se întâmplă asta, Putin nu poate face nimic. Deoarece Rusia, din cauza naturii acestei flote, nu poate revendica proprietatea navelor confiscate, se preface că aceste nave nu fac ceea ce este evident. După cum subliniază European Policy Center, Europa dispune, datorită Convenției ONU privind dreptul mării, precum și Marpol și SOLAS, de toate bazele legale pentru a opri transportul maritim considerat nesigur în apele sale și pentru a efectua astfel de confiscări în mod regulat. Legile permit reținerea navelor fără standarde de siguranță. Rusia nu ar avea nici atunci o bază legală pentru a revendica navele confiscate. A doua lovitură a Franței a lovit Rusia direct în stomac. Capturarea unei nave a flotei fantomă este întotdeauna o știre importantă. Mai ales pentru Ucraina, care poartă un război de uzură, victoria depinde de capacitatea de a rezista financiar și militar mai mult decât Rusia. A doua dezvăluire este cea mare. Această dezvăluire este că Franța a depășit oficial Statele Unite și a devenit în ianuarie cel mai mare furnizor de informații militare pentru Ucraina, la doar o săptămână înainte de confiscarea navei Grinch. Business Insider a relatat că Emmanuel Macron a avertizat Rusia, dezvăluind că Franța furnizează acum 2/3 din informațiile secrete folosite de Ucraina în războiul cu Rusia. Am aflat despre asta în timpul discursului de anul nou al lui Emmanuel Macron către armata franceză. Acum un an, Ucraina depindea în proporție de 2/3 de serviciile secrete ale Statelor Unite. Astăzi, 2/3 provin din Franța. Această dezvăluire este importantă pentru a ajuta Ucraina să se desprindă de Statele Unite ale Americii. Mai ales că este neclar câte informații secrete furnizează America de fapt. Rămâi până la sfârșit, pentru că vom aprofunda acest subiect specific și vom explica de ce este atât de important pentru Ucraina.
Potrivit Business Insider, Franța este considerată un partener lider în domeniul informațiilor, ceea ce se potrivește cu aspirațiile de a deveni o putere militară regională în Europa. Administrația Trump cere Europei mai multă responsabilitate proprie în domeniul apărării. The Kyiv Independent explică în raportul său despre declarațiile lui Macron de ce informațiile secrete sunt atât de importante pentru Ucraina. Orice informație pe care o primește Ucraina este importantă. Deosebit de importante sunt imaginile din satelit de înaltă calitate și actuale, deoarece acest tip de recunoaștere poate informa Ucraina despre orice, de la pozițiile trupelor rusești până la locația țintelor importante pe care le poate ataca cu rachetele sale cu rază lungă de acțiune și dronele sale. Poți să te gândești la acest tip de recunoaștere ca la o completare spațială a dronelor de recunoaștere care monitorizează constant solul din spațiul aerian ucrainean. Și înțelegi deja, nu știm foarte multe despre tipul de recunoaștere pe care Franța îl furnizează Ucrainei. Avem însă multe indicii, inclusiv declarația ministrului francez al apărării, Sébastien Lecornu. În martie 2025, Lecornu a declarat la France Inter că țara sa este pregătită să împărtășească cu Ucraina toate rezultatele recunoașterii necesare. Potrivit declarației sale, acest lucru se întâmpla deja. Recunoașterea noastră este suverană, bazată pe propriile capacități și este împărtășită cu ucrainenii. Este acesta un indiciu? Lecornu, la fel ca Macron, nu a oferit alte detalii despre această afirmație. Mențiunea sa despre un sistem de recunoaștere suveran face ca militarnii să bănuiască faptul că Franța furnizează probabil rezultate ale recunoașterii către Ucraina prin intermediul constelației sale de sateliți militari CSO, compozante, spațiale, optice, a cărei extindere completă a fost finalizată în 2025. Este remarcabil faptul că ultimul dintre cei 3 sateliți ai constelației a fost transportat la locul său de lansare cu un avion ucrainean An-124. Acest lucru sugerează că parteneriatul a fost planificat cu mult înainte de anunțul său public. Militarnii explică ce oferă toți cei 3 sateliți în ceea ce privește construcția lor și spune că toți 3 sateliții au un design identic. Sistemele lor optice se bazează pe configurația telescopului Korsh. Oglinzile sunt fabricate din sticlă ceramică ultrastabilă zero-dur, care are un coeficient de dilatare termică aproape nul. Sateliții CSO dețin și un canal de imagistică în infraroșu. Fiecare deține mai multe telescoape pentru a face fotografii ale aceleiași ținte din unghiuri diferite. Pentru modelarea terenului, acest lucru este incredibil de util. Pentru Ucraina, doar această funcție este un motiv mai mult decât suficient pentru a colabora cu Franța. Un alt motiv constă în faptul că nu doar sateliții în sine sunt bine construiți. Întreaga structură a CSO este strălucită din punct de vedere al serviciilor de informații. Fiecare dintre cei 3 sateliți are un scop specific, ceea ce permite trioului să colaboreze și să furnizeze date extrem de precise despre ceea ce se întâmplă la sol în Ucraina. KSO-1 este satelitul care zboară cel mai sus împreună, deoarece operează la o altitudine de 800 km. Aceasta este privirea de ansamblu de la nivel înalt. Satelitul de recunoaștere permite explorări pe suprafețe mari cu fotografii la o rezoluție de până la 35 cm per pixel. Rezoluția este atât de mare încât se pot recunoaște vehiculele blindate și avioanele Rusiei. Urmează Logic, numitul CSO-2, care zboară la o altitudine de 480 km. Acest satelit creează imagini cu o rezoluție de 20 cm per pixel. Dar rezoluția înaltă este diferența dintre a recunoaște un tank la sol și capacitatea de a determina tipul și modelul exact al tankului folosit. Satelitul recunoaște chiar și manechine, astfel încât Ucraina să nu irosească muniție pe ținte nepericuloase. CSO-2 operează pe o orbită unde este expus la frecarea atmosferică a Pământului. Acesta este singurul dezavantaj. Durata de viață a acestui satelit este limitată la aproximativ 10 ani. A fost lansat în 2020. Franța speră să îl înlocuiască în 2030. În cele din urmă, CSO-3 este aproape identic cu CSO-2 în ceea ce privește orbita, altitudinea și claritatea imaginii.
dar îndeplinește o altă sarcină. KSO-3 crește ceea ce se numește rata de revizitare. Termenul descrie cât de des poate fi imaginată o zonă. Conceptul este simplu. CSO-2 și CSO-3 se află la aceeași altitudine, dar pe orbite diferite. Când CSO-2 oferă o imagine de ansamblu a unei zone înainte de a zbura mai departe, CSO-3 va survola același loc câteva ore mai târziu. CSO-3 asigură că Ucraina dispune de imagini actuale, nu mai vechi de 12 ore, deoarece fiecare satelit are o orbită de 24 de ore. Și există mult mai multe de care Ucraina beneficiază, probabil. Imagini surprinse de cei 4 sateliți comerciali Pleiades și Pleiades Neo, care au fost plasați pe orbită de Airbus Defence and Space între 2011 și 2021. Și aici, Ucraina a contribuit la dezvoltarea acestei situații. Deci, nu este prea exagerat să presupunem că primește și imagini. În cele din urmă, Pleiades Neo 3 și 4 au fost duși în spațiu cu rachete Vega, care conțineau motoare ucrainene RD-8-140 și 3 din Dnipro. Ambii sateliți oferă rezoluții de 30 cnm per pixel, ceea ce le permite să facă imagini ale unor fâșii de teren late de 14 km. Adaugă Pleiades 1A și Pleiades 1B, care pot face imagini ale unor zone late de până la 20 km la o rezoluție de 50 km per pixel și obții un amestec impresionant de imagini din satelit disponibile comercial. A fost o mulțime de informații tehnice pe care tocmai ți le-am prezentat, așa că trage adânc aer în piept, pentru că imediat ne vom întoarce la întrebarea de ce. Informațiile Franței sunt deosebit de importante pentru Ucraina pentru a se decupla de Statele Unite ale Americii. Ucraina nu poate fi niciodată sigură dacă administrația Trump va furniza informațiile necesare. Călătoria în montagne ruse a Ucrainei cu Statele Unite în 2025 ne-a învățat exact asta. Relația dintre țări se poate schimba rapid, adesea în funcție de cursul discuțiilor de pace cu Rusia. Franța pare acum pentru Ucraina un partener de informații mai de încredere decât Statele Unite în ultimul an. Aceasta este deja o mare problemă pentru Putin. Probabil că nu va crede că îl poate manipula pe Macron în același mod în care încearcă cu Trump. Desigur, există limite în ceea ce privește informațiile secrete pe care le poate furniza Franța, iar Ucraina va încerca cu siguranță să păstreze Statele Unite ca partener important de informații, dacă este posibil. Deoarece Franța furnizează acum 2/3 din informațiile secrete ucrainene, țara nu mai zboară legată la ochi. Dar dacă Statele Unite își încetează din nou sprijinul, viitorul rămâne incert. Ucraina a folosit posibil informații secrete franceze pentru atacuri aeriene de 8 ore care au distrus sisteme de apărare antiaeriană și noduri radar rusești în teritoriul ocupat. Poți afla mai multe despre această operațiune spectaculoasă în videoclipul nostru. Și dacă ți-a plăcut acest videoclip, atunci abonează-te la The Military Show pentru a primi mai multe rapoarte detaliate despre cele mai recente evoluții în situația informațiilor din Ucraina. Mulțumesc pentru vizionare!